La ce distanță scurtăm pomii față de nivelul solului atunci când îi plantăm? Părerile sunt împărțite, cărțile de specialitate spun una, practicanții spun alta. Haideți să discutăm puțin în acest material, să vedeți care este și părerea mea. Poate vă va fi de folos. Ce spun eu poate? Sunt 100% sigur că vă va fi de folos. Iar distanța, conform scrierilor de specialitate de scurtarea pomului față de nivelul solului, este cuprinsă în general între 60 de centimetri și 90 de centimetri. În oricare din aceste zone, dumneavoastră puteți să faceți aceste scurtări. Dar intervin și alte situații pe care cărțile de specialitate nu le spun, deoarece în mare parte, toate scrierile acestea de specialitate și toți practicanții fac acest lucru în livezile mari, în intensive, acolo unde se urmăresc fructificare, dezvoltare corectă, iar după 15 ani pomul va fi înlăturat, totuși va veni altul. Nu. Noi vorbim în grădinile noastre, în curțile noastre, lângă casele noastre. Pentru că vă puteți lovi de foarte multe situații, cum ar fi o construcție, un gard, o lipsă a luminii, pentru că vecinul are un pom și nu poți să te duci să-i tai pomul omului și pomul respectiv nu va avea lumină. Sau poate vrei să-l plantezi într-un anume loc unde vrei să valorifici o bucată de spațiu, dar la fel este stăvilit de un zid, de un gard și atunci va trebui să ne înălțăm oarecum cu distanța față de scurtarea acestui pom, care are legătură cu zona pământului, unde el acesta pornește, a fost plantat în partea de sus. În cazul de față, am un piersic. Nu este stăvilit de absolut nimic, este scăldat de razele solare și în acest caz eu pot să-l scurtez absolut de unde am eu nevoie. Dar în momentul în care vom face scurtări și plantări, vom întâlni două tipuri de pomi. Unii sunt un lăstar simplu, unul singur, fără să aibă aceste ramuri, sau mai putem întâlni pomi care au început deja să-și formeze coroana. Din punctul meu de vedere, atât timp cât el se încadrează în maxim 90 de centimetri de față de sol, și aici în cazul meu am 84 de centimetri, uitați. Se observă, da? Eu pot merge pe structura pomului, mă uit dacă are lăstari până în această zonă, îi elimin la inel, după care mi-aleg 4 brațe principale, 4 ramuri principale, pe care vin și scurtez din această zonă. Iau camera și vă exemplific. Și așa cum v-am spus, urmărim de la sol, pe tulpina pomului, acolo unde avem creșterile eliminate la inel, și mergem în zona unde vom face scurtarea și vedem că în cazul de față avem mai multe brațe. Noi vom alege 4 brațe principale pe care să formăm coroană. Și venim și facem o scurtare aproximativ la 2 cm față de această zonă, urmând să ciupim acei lăstari care vor da. Facem puțin oblică și atâta vom face. Nu vom face scurtări, nu vom face nimic, astfel încât aceste brațe să se dezvolte și să creeze scheletul pomului. Discutam mai devreme despre zona în care plantăm pom. Spre exemplu, acesta de aici are aproape 40 de centimetri de unde l-am scurtat. Pentru că sub el nu am decât gazon și nu mă deranjează cu nimica și nici nu sunt nevoit să intru sub el, să fac vreo activitate în această zonă. Ei bine, trebuie să știți că în cazul în care aveți o grădină și vreți să înnobilați o parte din ea cu pomi fructiferi și de dedesubtul lor să cultivați diferite specii care merg și mai într-o zonă mai umbroasă, nu este nicio problemă. Dumneavoastră vă puteți duce cu scurtarea mult mai sus, puteți trece și de 1 metru, astfel încât dumneavoastră să aveți acces pe sub coroana pomului. Singura problemă care ar fi este că în primii ani de viață nu trebuie să lăsăm un coronament foarte puternic pentru ca tulpina pomului să se îngroașe. Astfel, dacă nu se îngroașă, vom avea probleme. Deci, acolo unde nu avem probleme de genul să intrăm pe sub pom sau să lucrăm pe sub acesta, putem să ne ducem cu pornirea scheletului, coronamentului propriu-zis, mai jos. Acolo unde avem nevoie de spațiu, puteți să vă duceți mai sus fără nicio problemă. Puteți să tăiați și la 1,5 metru să faceți prima scurtare. Care este problema? Este curtea dumneavoastră, este grădina dumneavoastră. Trebuie să avem în vedere aspectul îngroșării tulpinii și cam atâta tot. Nu este nicio problemă. Nu se supără nimeni, iar pomul va fructifica fără probleme. De asemenea, trebuie să mai luăm în calcul și forma coroanei pe care avem de gând să o pornim. În cazul de față, la acest păr pe care
care vi l-am mai arătat și în alte materiale, coroana este pe ax. Atunci scurtarea o fac obligatoriu undeva la 60 de centimetri. Dar dacă mă împiedică și am nevoie să lucrez pe sub pomul respectiv, pot să mă duc mai sus fără probleme. Nu este absolut nicio problemă. La măr putem păstra aceleași proporții. Important este să știm câte brațe, câte ramuri principale vom lăsa. Haideți să vorbim și despre pân și să vă arăt acest caz, unde distanța primei scurtări care a fost făcută a fost undeva tot la 60 de centimetri. Așa a venit pomul direct din pepinieră. Am lăsat brațele principale, 4, după care am revenit cu scurtare în această zonă și nu am mai făcut absolut nimic în acest sens. În cazul acestui cais, observăm 3 brațe principale care au plecat din partea jos și un ax, care este normal să tindă spre lumină. În schimb, vedem din alt unghi că pe această zonă este oarecum degarnisit, adică el nu are un braț puternic. Ce voi face? Mă orientez pe cât posibil să las un posibil braț și elimin ce este mai jos sub el, la inel, pentru a-i opri concurența, dacă aș putea spune. Celelalte două sunt orientate într-o zonă care îmi convine. Aceasta vine în această zonă. Aici am una ruptă, ceea ce sunt obligat să o elimin. După care mă uit să văd o oarecare simetrie și vin și scurtez într-un unghi oarecum oblic. După care mă uit pe brațele acestea principale și văd că sunt foarte înalte. În acest caz, vin și scurtez la muguri exteriori, decât că fac acest lucru într-o diferență oarecare de nivel, adică nu îi pun pe toți la același nivel. Și astfel am posibilitatea să creez 4 brațe principale și vedem în cele două care se dezvoltă mai viguros, urmând ca anul viitor să vin să elimin una de aici. Iar distanța față de sol este de 55 de centimetri în acest caz. În cazul acestui cireș, el este stăvilit de acest gard, de acest alun de pomii din acea zonă pe care nu am cum să-i tăi sub nicio formă și de aceea i-am lăsat coroana mult mai sus, astfel încât el să-mi depășească această zonă și să formeze un coronament într-o parte mult mai înaltă. Nu mă deranjează sub nicio formă și de aceea scurtarea a fost făcută la 1,20 m. La fel cum este cazul și acestui măr de aici, coronamentul este început la 1,50 m, undeva unde coroana acestuia poate să treacă peste gardul respectiv și să nu mai fie stăvilită și să primească ceva lumină din acea parte, deoarece acolo avem salcâmi și dacă l-aș fi lăsat mult mai jos, atunci el nu s-ar fi dezvoltat. Bine, în el am 3 soiuri diferite altoite pe un portaltoi sălbatic. În cazul acestui gutui pe care o să-l formez și poate fac și un material despre el, vedem că el are creșteri din această zonă de aici de jos, dar de fapt și de drept este stăvilit. Atât de gard, cât și de acești salcâmi din zonă pe care la fel nu poți să-i tai. Și de aceea eu sunt obligat, să-i formez coroana undeva la cel puțin 1 metru, să-i dau drumul să plece, astfel încât să nu îmi împiedice gardul, dar să am și un gutui în curte, că de fapt și de drept acesta este scopul. Dar întrebarea era ce tactică puteam să adopt dacă aceste brațe erau deja formate undeva la 1,5 m, dar în zona pomului nu era stăvilit de absolut nimic. Atunci, obligatoriu, nu mai țineam cont de ele, pentru că nu se cadrau în norme și veneam și scurtam undeva la 70 de centimetri, fără nicio problemă. De fapt și de drept, dragilor, trebuie să țineți cont în curțile și în grădinile dumneavoastră de obstacolele pe care le aveți, de radiația solară, adică de incidența soarelui asupra coronamentului și totodată de curenții de aer sau de alți pomi din jur. Iar în funcție de asta vă adaptați nivelul la care faceți secțiunile. V-am spus, la carte, orice specie, orice soi veniți, scurtați la 60-70 de centimetri și de acolo încolo mergem. Dar sunt acceptate și aceste toleranțe pentru că vorbim de curte, de grădină, vorbim de intensivă. Acolo toți la linie sunt scurtați la un stas, sunt hrăniți la un stas, spre da îngrășămintele, nu știu care, tot ce se întâmplă și după 15 ani vor dispărea sau după 20, în funcție de cultură. În schimb, în curțile și grădinile noastre, noi vrem să ne bucurăm de fructe un timp mult mai delungat și dacă se poate pe cât posibil natural, fără stropiri prea intense sau doar cu stropiri bio. Iar eu asta urmăresc și cred că mulți dintre dumneavoastră care vă mutați la casă sau care aveți o proprietate, vă loviți de aceste aspecte. Și trebuie să țineți cont cum
se pot dezvolta aceste ramuri principale ca să-și formeze coronamentul. Nu vă împiedică cu absolut nimic să mergeți cu 30-40 de centimetri mai sus, dacă acolo se poate forma un coronament frumos și corect, în detrimentul zonei în care să-l lăsați la 70 de centimetri și acolo pomul să nu se mai dezvolte. Totul este minunat, încercați această tehnică și adaptați. Iar eu vă spun că cu siguranță vă va fi de folos. Ați văzut poate în grădinile mai vechi, acolo unde sunt pomii aceia groși pe timpul bunicilor, coronamentul începea undeva la 1,50 m al pomului. De ce? Pentru ca omul să poată să intre, să cosească pe sub el, să lucreze, să strângă fânul și alte chestii. Ne adaptăm în funcție de zonă. Nu discutăm despre intensive, discutăm despre grădini. Așa că a început campania de plantare, succes și spor la treabă. Iar până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!